Partea a 18-a, expansiune. Mi s-a pus o întrebare grozavă ieri. Mi-am dat seama că n-am abordat niciodată acest lucru într-o postare înainte, așa că vreau să fac asta acum. Întrebarea este: unde simți asta în corpul tău? Acest răspuns va avea câteva straturi. Când vorbesc de sentiment în postarea mea, nu mă refer la o simplă emoție. Nu mă refer doar să te simți fericit sau ușurat. Desigur, face parte din asta, dar te-aș minți dacă aș spune că asta este tot. Nu este. Există un sentiment mult mai mare despre care vorbesc. Vorbesc de un sentiment care nu seamănă cu o emoție. Când simți de fapt că ceea ce vezi și auzi în imaginație este real, acesta trezește un sentiment care nu seamănă cu nicio emoție. De fapt, simți că este real. Asta înseamnă că nu există obținere, realizare, întrebare dacă va funcționa, încercarea de a manifesta, senzație de capcană sau blocaj. Toate acestea dispar în momentul în care intri și simți că dorința ți este îndeplinită. Adică să presupunem că vrei să auzi știri foarte specifice, așa că le auzi în minte. Poți simți de fapt că asta ți se întâmplă acum? Ca și cum ți s-ar întâmpla în această realitate 3D? Îți poți simți imaginația la fel de reală ca acest 3D? Dacă ar fi să auzi vești bune, aici, în această lume, nu ai auzi și nu ai simți ceea ce ai simți în mod natural dacă ai auzi-o? Acum imaginează-ți că auzi exact ceea ce dorești să auzi. Acest lucru nu va stârni doar o emoție de bază. Vei simți o schimbare care se întâmplă în tine și te vei pierde în acest act imaginar. Nu este nimic stresant în asta. Nu trebuie să faci nimic. Trebuie doar să experimentezi actul care ar presupune că ai reușit și să-l simți real. Vorbesc despre a-l simți ca și cum ar fi real, cum că ceea ce vezi în mintea ta nu este fals. Și nu numai că nu este fals, ci că îl poți modela exact așa cum vrei să-l modelezi. Acest lucru stârnește o senzație în interior care nu seamănă cu nicio emoție pe care o cunosc. Este o acceptare cum că experiența imaginară este reală. Acest sentiment este o deschidere, o schimbare a minții, o experiență care te schimbă de fapt până în punctul în care te pierzi complet în actul imaginar. Nu mi se întâmplă instantaneu, dar o pot introduce mai repede dacă accept că este reală. Pentru a te pierde cu adevărat în actul imaginar, trebuie să accepti că este real și să renunți complet la lumea exterioară. Trebuie să suspenzi gândirea rațională și să accepti că este reală. Te vei elibera astfel în mintea ta. Te vei extinde dincolo de limitele pe care ți le-ai setat pentru tine însuți. Pentru a avea acces la acest sentiment, nu trebuie să-ți fie frică să presupui că este real. Dacă nu simți asta, înseamnă că ești încă legat de simțurile tale și de această lume exterioară. Trebuie să-ți permiți libertatea de a te extinde dincolo de mintea rațională care te împiedică să experimentezi dorința îndeplinită. Nu-ți mai este frică să simți și să-ți imaginezi ceea ce vrei. Deci este mai mult decât o emoție de bază. Este o schimbare în sentimentul că veștile grozave pe care le auzi nu mai sunt false, ci reale. Acest lucru stârnește în tine un sentiment pe care nu-l poți descrie ușor în cuvinte. Vreau să te gândești la asta așa. Luăm de exemplu un déjà vu.
Ai pretinde că un déjà vu este o emoție? Probabil că nu. Este cu siguranță un sentiment foarte ciudat, dar nu doar o emoție de bază. Și așa, la fel, acest sentiment despre care vorbesc, această intrare în actul imaginar și simțire cum că este real, nu este doar o emoție de bază, ci se simte ca o schimbare. Simți acest sentiment cum că tocmai te-ai mutat în ceea ce dorești, împlinit. Acum simți că dorința ta este împlinită. Așa că atunci când simt acea schimbare de a intra în lumea interioară și de a auzi și vedea ceea ce vreau, experimentez, având dorința mea împlinită. Am un sentiment care este diferit de orice emoție de bază. Uneori începe cu o întrebare de bază, cum ar fi, dacă ar fi adevărat. Atunci presupun, adică accept să fie adevărat, acea realitate în mintea mea și în momentul în care fac asta, simt acel sentiment, acea schimbare. Sau întreb, ce mi-ar aduce cea mai mare relaxare și extaz dacă ar fi adevărat? Ce realitate mi-ar aduce cea mai mare bucurie? Așa că continui să-mi imaginez, dar asta nu este suficient. Trebuie să simt acum că aceasta este realitatea mea. Cât de minunat s-ar simți? Sau ar trebui să spun, cât de minunat mi se pare? Cu cât practici din ce în ce mai mult acest lucru, cu atât devine mai ușor. Este o provocare doar pentru că încă îți asculți mintea rațională. Dacă continui să practici asta, vei vedea că poți face orice în mintea ta. Devine din ce în ce mai firesc să accepți actul tău imaginar perfect. Se simte ca și cum tocmai mi-am oferit corpului meu o relaxare pe care nu am mai simțit-o până acum. Am exersat mult acest lucru până acum și încă mai am acel sentiment. Pentru că îți poți face oricând scena, adică sau gândul, mai bună și mai frumoasă, ceea ce produce un sentiment și mai mare. De exemplu, să presupunem că ai vrut să te simți sănătos, așa că te întrebi, dacă aș fi sănătos și dacă nu m-aș fi simțit niciodată mai bine ca acum? Așa că apoi îți imaginezi, te vezi exprimând o sănătate frumoasă. Ei bine, poți simți că ți se întâmplă asta de fapt? Poți să renunți la lumea exterioară și să experimentezi asta ca și cum ar fi 3D? Apoi îl faci mai frumos și întrebi, dacă și toți cei din jurul meu s-ar confrunta cu o sănătate excelentă. Așa că îi vezi și pe ceilalți sănătoși, îi auzi spunându-ți cât de minunat se simt. Îi poți simți de fapt că îți spun asta, că nu ar fi vreo diferență dacă ai auzi-o în interior sau în exterior? Acesta este sentimentul despre care vorbesc. Deci atunci când se întâmplă acest lucru, simt un efect în corpul meu. Efectul îi dă corpului meu o senzație de deschidere în mintea mea și de deschidere sub plexul meu solar și de deschidere în piept. Mă simt viu și deschis și respirația mea se adâncește și respir în mod natural prin stomac. Corpul meu se simte relaxat și deschis. Anxietățile și grijile încetează. Din nou, nu forțez acest lucru. Acesta este un efect pe care îl simt real în mintea mea. Nu m-am forțat niciodată să fac ceva în minte. Creez o realitate în mine în care mi-ar plăcea să fiu. Îmi imaginez și mă simt că sunt acolo și accept că este a mea. Când creezi o realitate în care adori să te afli, vei găsi că este atât de natural să gândești din ea. Dar numai dacă o iubești,
pentru că dacă o iubești, vei persista în ea. Uneori voi simți recunoștință reală și sinceră. Nu întotdeauna. Există o recunoștință pe care o simți doar pentru a manifesta ceva și există o recunoștință care izvorăște din interiorul tău în mod natural, pentru că o ai în minte. Dar recunoștința nu este o necesitate, ci un produs secundar pentru mine. Amintește-ți, toate lucrurile sunt posibile în interior, așa că este în interesul tău să creezi o realitate care să fie perfectă pentru tine. Spunea Neville, când vorbesc despre sentiment, nu mă refer la emoție, ci la acceptarea faptului că dorința este împlinită. Și fac aici o paranteză, am un filmuleț despre acest lucru, despre acceptarea dorinței ca fiind împlinite. Vă invit să-l vizionați dacă n-ați făcut-o încă. Cineva i-a pus lui Neville o întrebare. Îmi este greu să-mi schimb conceptul de sine. De ce? Neville i-a răspuns, pentru că nu ți-a fost trezită dorința de schimbare. Dacă te-ai îndrăgosti de ceea ce-ți dorești cu adevărat să fii, ai deveni asta. Este nevoie de o foame intensă pentru a produce o transformare a sinelui. Așa cum tânjește cerbul după pâraiele de apă, așa și sufletul meu tânjește după tine, Doamne. Dacă ai deveni la fel de însetat, de desăvârșire, așa cum este cerbul după apă, care înfruntă foamea tigrului de lângă apă, ai deveni perfect. Așa că pentru a te schimba, trebuie să te îndrăgostești de ceea ce vrei să-ți imaginezi. Aceasta înseamnă că trebuie să-ți oferi libertatea de a-ți imagina ceea ce iubești. Așa te schimbi. Continuă să modelezi realitatea din tine până când o iubești. La fel ca un olar, modelezi și modelezi și modelezi până când este pe placul tău. Atunci te vei îndrăgosti de ea. Atunci te îndrăgostești, te vei schimba pentru că nu poți rezista la ceea ce iubești în interior. Frica provoacă stagnare, dar iubirea e transformatoare. Așa că învață să renunți la frica din tine și să mergi după ceea ce iubești. Ce ți-ar plăcea să ai și să experimentezi? Atunci fă-o. Nu auzi doar întrebarea. Fă-o. Fă-o chiar acum în imaginație. S-a făcut în imaginația ta, spunea Neville, și tot el spunea, sper că nu doriți să muriți de moartea unui erou sau de moartea unor martiri, ci că doriți cu adevărat să trăiți pe deplin și cu milă în această lume a noastră, să trăiți cu dragoste. Dacă vrei bani, nimeni să nu-ți spună că nu ar trebui să ai bani. Dacă vrei să te extinzi și să fii un mare artist în lume, să nu-ți spună nimeni că nu ar trebui să fii un mare artist. Iar Edward termină această parte spunând, nu există niciun alt creator în tine. Tu creezi tot ceea ce experimentezi în tine.